onorat colegiu. Onorată asistență, distinsă și iubită totodată. Am primit să fiu de față pentru colegiul de aici și pentru dumneavoastră îndeosebi. Și mulțumesc domnului Mario că a precizat dintr-un început: nu sunt yoghin, cunosc yoga în elementele esențiale și prețuiesc pentru sufletul dânsului îndeoseb mărturia fundamentală. Mântuitorul Iisus Hristos este unicul Fiu al lui Dumnezeu. Mă bucur de această precizare, întrucât știți că în hinduism sunt opinii după care sunt mai mulți fii. Gandhi însuși, vestitul Mahatma Gandhi, care a condus India la libertate și noi ne-am ocupat în tinerețe de viața lui, mărturisea: cred în Iisus Hristos, de Fiul al lui Dumnezeu, dar adăuga: nu-L pui singur pe tron. Ori unicitatea lui Hristos, Fiul lui Dumnezeu, este fundamentală credinței noastre și este fundamentală unității noastre, unității umane și, dacă vreți, unității creației. Sfânta Trăime e mărturia credinței, fundamentul existenței, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Tatăl un singur Fiu are și prin El, așa cum spun părinții, Tatăl creează totul prin Fiul în Duhul Sfânt. Iar Mântuitorul spune: nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Cu această mărturie și cu cealaltă a domnului Mario învățăm mereu și pune accentul pe informație. Veacul nostru s-a îmvrednicit de această descoperire, dacă vreți, care a devenit o disciplină cea mai nouă, cea mai semnificativă după judecata noastră, informatica sau viziunea informației, de însemnătate uluitoare, pentru că ea deodată instituie spiritul într-o viziune în care fiecare treaptă, dacă vreți, în univers, treaptă de existență, la mineral la plantă la animal la om și mai sus. La fiecare treaptă apare o nouă informație. O nouă informație de unde? În această taină, în acest mister divin, știu de observația sau mărturia unui fizician contemporan, Bogdanov, se pare, și colegul nostru mă poate confirma, care spune că în ultimă instanță nu mai întâlnim nici materie, nici energie, ci un câmp informațional. Un câmp informațional. Altfel spus, misterul sursă, am zice noi. Misterul divin, sursă, izvor al tuturor informațiilor. Cu aceste mărturii, pregătind deschiderea
acestei întâlniri din seara de acum, cuvântul de deschidere, mă refer al domnului Mariu, să dăm curs mărturiei noastre. Te bine greșesc să stau jos aici? Da, cum vreți. Da, nu știu cum. Se aude bine, da? Se aude bine așa? Da. Să stau jos așa? Eu sunt obișnuit ca la biserică să stau în picioare. Da. Bine. Da. Dar fără microfon se aude? Să-ți nu vrea să audă. Vorbiți de distanță egală cu microfonul. Da, da. Bine. Da. Să începem cu Moisie și cele 10 porunci. Dar ne îndeamnă cugetul să facem legătura totuși cu Geneza. Moisie însuși și cele 10 porunci ne orientează spiritul către începuturi, către Geneză, și domnul Mariu se întreba adineauri cum a vorbit Dumnezeu către Moise, cum au comunicat, altfel sus cum se poate comunica cu Divinul. Iar noi, cei de astăzi, într-adevăr, ne punem această întrebare pentru că se pare că am pierdut această capacitate, această facultate de a comunica cu Divinul. Zic se pare, pentru că nu e pierdută radical. Însuși faptul că omul resimte impulsul interior, impulsul metafizic, căutarea, setea lui de adevăr, setea de zbor, de ridicare deasupra lumii. Un filozof contemporan, Jaspers, care prin formație era medic, psihiatru, spunea: sunt liber și pentru că sunt liber, cred în Dumnezeu. Înțelesul libertății la el semnifica libertatea tocmai eliberarea, cum s-ar zice pe Scripturi, de sub acoperimintele firii, de sub fire, deci ridicarea deasupra și zborul către Cel ce este în fire și mai presus de fire. Așa cum un părinte al bisericii, Dionisie, zis Areopagitul, spunea: Dumnezeu este tot ceea ce este și nimic din ceea ce este. Altfel sus, mai presus de tot ceea ce este. Și după el, părinții, la fel au spus: Dumnezeu este bunătate? Nu! Ci Dumnezeu este izvorul a toată bunătate și mai presus de orice bunătate. Dumnezeu este adevăr? Nu! Dumnezeu este izvorul a tot adevărul și mai presus de orice adevăr. Dumnezeu este iubire? Nu! Dumnezeu este izvorul a toate iubire și mai presus de orice iubire. Deci observați, acest mod paradoxal, noi teologii zicem antinomic. În acest sens, Jaspers, psihiatru și filozof, spunea: sunt liber și atunci îl mărturisesc pe Dumnezeu. Dimpotrivă, Jean-Paul Sartre spunea: și dacă Dumnezeu există, eu nu sunt liber, sărmanul de el. Nu-și dădea seama că tocmai prin Dumnezeu, cum lasă să se înțeleagă după spusa lui Jaspers, eu pot ieși de sub acoperimintele firii și instinctelor și spiritul meu să zboare către Cel care este spirit infinit. Noi
purtăm o cerință fundamentală pe care oamenii de știință de astăzi o declară în felul următor, mă refer la un François Jacob. El spune că există în om o cerință, o exigență fundamentală de a avea despre lume o viziune unificatoare și coerentă. Unificatoare și coerentă. Iar în lipsa unei asemenea viziuni, omul, spiritul uman, cade în anxietate și schizofrenie. Rețineți! În anxietate și schizofrenie. O spun oamenii de știință aceasta. Nevoia viziunii unificatoare a existenței și a ființei tale. De aceea, ce înseamnă cuvântul monah? Cuvântul monah vine la monos, un cuvânt grecesc, care înseamnă deodată și singur, dar și monos, unul, adică unificat interior. Unificat interior, care a ieșit din vârtejul sfâșierilor, chinuirilor lăuntrice. Dar unificarea interioară o dobândești tocmai în viziunea unificată a existenței întregi. Ori dacă întâlnirea noastră în cadrul acestui curs servește unei viziuni unificatoare și îngăduiți să o mărturisim, noi o simțim aceasta. Iar mărturia că Iisus Hristos este unicul Fiu al lui Dumnezeu constituie tocmai temeiul unificării noastre. Apostolul Pavel a spus: nimeni nu poate pune altă temelie decât cea care a fost pusă, Iisus Hristos. Acum, revenind la temă, Moisie, cele 10 porunci, referirea și legătura cu începuturile. De ce trebuie negreșit o legătură cu începutul? Pentru exemplificare sunt nevoit să fac apel, înainte de a-l prezenta pe Moisie, în nașterea lui și revelație la Horeb, chiar la prima din cele 10 porunci. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul tău unul este. Cele 10 porunci le găsiți în 2 locuri. În cartea Ieșirea sau Exodul din Biblie. La capitolul 20, deci Ieșirea, capitolul 20, iar al doilea loc, Deuteronom, capitolul 5. În aceste 2 locuri se găsesc cele 10 porunci. Și acolo spune: ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul tău unul este. Să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Porunca a doua: să nu-ți faci chip cioplit și nici asemănarea vreunui lucru din cer sus, de pe pământ sau de sub pământ, și să nu te închini lor. Iar a treia: să nu iei numele Domnului Dumnezeului tău în deșert. A patra: să păzești ziua Domnului. Aceste prime 4 porunci se referă la dumnezeire, adorarea noastră față de Dumnezeu. Celelalte 6 porunci au semnificație moral-socială. Le-am evocat pe acestea, îndeoseb primele 3, pentru că ele ne duc la condiția umană totodată. Reprezintă o mărturie atât pentru Dumnezeu și pentru condiția unică a omului în existență.
în creație. Cel puțin în creația cunoscută de noi. Adică planeta noastră, cunoscută de noi pentru om. Nu mă refer la viziunea asupra cosmosului. Având în vedere întrebarea care și-ar putea să o pună cineva dacă mai există ființe umane sau ceva asemănător și pe alte planete. Vă spun de la început, Scriptura lasă posibilitatea aceasta. Și pot să vă dau texte. Între altele, și în Vechiul Testament, dar mai ales la Evanghelia după Matei, la capitolul 24, se pare 31, acolo unde se spune: și va trimite pe îngerii săi să adune pe toți locuitorii, pe toți, de la o margine a cerurilor la cealaltă margine a lor. E în Scriptură acest text, dar nu despre aceasta este vorba astăzi. Repet, am în vedere aceste prime 3 porunci. Deci, Domnul Dumnezeu unul este, să nu te închini nici unei asemănări a lui Dumnezeu din cer sus, de pe pământ sau de sub pământ, să nu iei numele lui Dumnezeu în deșert. Această mărturie are o dublă semnificație. Are o semnificație atât în ce privește dumnezeirea, cât și omul și condiția umană în raport cu Dumnezeu. Rețineți! Semnificație fundamentală. Întâi, dumnezeirea. Îl mărturisește pe Dumnezeu, Domnul Dumnezeu tău, unul este. Să nu-ți faci chip cioplinici, asemănarea vreunui chip din cer sus, de pe pământ sau de sub pământ, să nu te închini. Să nu te închini și nici să iei numele lui Dumnezeu în deșert. Să nu te închini la nimic din această lume. Acesta este faptul extraordinar și unic. Nimic din această lume nu e Dumnezeu. Și să nu te închini la nimic din această lume. Tu, omule. Deci, deodată îl descopere pe Dumnezeu, dar și pe om îl instituie într-o relație unică cu Dumnezeu, de adorare a lui Dumnezeu și nu adorare a lumii. Nu ne dăm noi seama de ce semnificație uluitoare poartă acest cuvânt revelator într-o vreme în care lumea se închină la tot felul de făpturi. Oamenii, gândiți-vă, Moise și poporul Israel venea de unde? Legea a fost dată la muntele Horeb, în Sinai. Venea din robia Egiptului. Egiptenii aveau de divinitate supremă ce anume? Soarele. Soarele. Mircea Eliade a adus un serviciu excepțional în istoria religiilor astăzi. Când vorbește de zeități, de divinități, de cultul adus divinităților, arătând, da, era un cult al soarelui, cultului boul Apis și atâtea alte forme în diverse religii, dar toate aveau subiacent această trăsătură fundamentală a hierofaniei, adică hieros și feno, hieros ceva sacru, feno arăt, gândiți-vă de aici, diafanie, e ceea ce ar corespunde cu transparență, adică prin toate aceste obiecte, făpturi pe care le adorau oamenii, transpareau prin toate acestea totuși mai adânc ceva divin. Divin. Dar asta pentru mințile luminate.
Oamenii mai simpli rămâneau într-o stare de adorare față de soare. Ba, dacă vom citi în cărți din timpul apologeților, spre exemplu, primele veacuri ale creștinismului, în care creștinismul avea de luptat cu lumea păgână, acolo veți găsi că găsim și istoria religiilor, că adoră oameni și câini, și pisică, și lup, și leu, și bou, și așa mai departe. Ori, dacă egiptenii se închinau la soare, ca la divinitate supremă, fie că preoții egipteni aveau în vedere lumina divină, o ierofanie, dar poporul simplu adora soarele. Păi și noi, și bătrânul Sfântul Soare, Sfânta Lună și așa mai departe, ziceau bătrânii noștri. Gândiți-vă, poporul Israel, când ajunge în deșertul Sinai și în Valea Aialonului în luptă cu amaleciții, Iozua poruncește soarele să stea în loc. Oprește soare. Iar o luptă pe viață și pe moarte între ei și amaleciți, soarele se oprească în loc pentru înfrângere, pentru biruință. Și spune Scriptura, s-a oprit soarele și au învins. Problema capitală aici nu e cea a timpului, ci cea a conștiinței umane. Nu a timpului, auzi Filofteia, nu a timpului dacă soarele s-a oprit sau nu în loc. Unii cercetători, astronomi, fac niște supoziții că a fost un fenomen cosmic. Pe noi nu aceasta ne interesează, ci faptul fundamental al condiției umane, al conștiința lui Israel, și anume că omul poate porunci soarelui. De unde în Egipt se închinau soarelui, omul în conștiința lui Israel, după ce a primit cele 10 porunci, în care se spune să nu-ți faci chip cioplin și nici asemănarea vreunui lucru din cer sus, de pe pământ sau de sub pământ, să nu te închini. Să nu te închini la nimic din lumea aceasta, pentru că nimic din lumea aceasta nu e Dumnezeu. Ba mai mult, tu poți porunci acestei lumi. Și Iozua poruncește soarul să stea în loc. Acesta este faptul uluitor, negrăit. Mi-aduc aminte, acum vreo 20 de ani și ceva în urmă, rula la noi un film, Procesul Maimuțelor, nu? Așa. Eu am rămas uimit cum cei care au elaborat scenariul, textul, filmul, cum se bâlbâiau în ce privește cu oprirea soarelui, cu nu știu ce fenomen și așa mai departe. În definitiv, ei nu mergeau la esență, sărmanii de ei. Nu mergeau. Pentru că în ce privește timpul, noi știm toți, este timp cosmic, după care se mișcă astrele, dacă vreți, și ne organizăm noi calendarul și merg ceasurile noastre. Este timp biologic. O boală se vindecă mai repede la un tânăr, mai greu la un bătrân. Poți să fie și bătrân cu sufletul tânăr să-și vindece bolile, tot la fel. Ca să nu rămână cumva cineva, când eu spun acest lucru, trist. Iată, Părintele, ce ne spune nouă, să fim triști. Noi cei mai și eu sunt bătrâni acum. Este timp mecanic, un rotor se învârte de atâtea ori într-un timp dat. Este timp psihologic, este timp existențial. Eminescu la 32 de ani n-a mai creat după aceea. Lăsa o operă care îl înscrie în nemurire, în eternitate, iar o pot să trăiesc și 102 de ani și nu fac nimic. Nu las nimic după mine. O sfântă ca Ecaterina la 18 ani era sfântă și aproape imaculată, iar un arie la 80 de ani murea eretic, stărmanul, în rătăcire. Este timp liturgic. Ce înseamnă timpul liturgic? În fiecare sfântă taină, când eu mă împărtășesc,
Eu trăiesc acel moment în care Mântuitorul a instituit Euharistia. Și în acea taină, adică prefacerea pâinii și a vinului în trupul și sângele său. De aceea eu zic, atunci, rostesc cinei tale cele de taină, cum zic mai departe? Astăzi Fiul lui Dumnezeu mă primește, mă fă părtaș. Deci este timp liturgic. Timpul lui Dumnezeu e acesta. Pentru că numele eternității, numele timpului lui Dumnezeu știți care este? Care este? Astăzi. Iar numele timpului nostru este ieri, azi, mâine. De câte vreme eu în dumnezeiasca liturghie intru în timpul lui Dumnezeu, în timpul lui astăzi. Atunci Iozua a trăit un timp al lui Dumnezeu, al întâlnirii lui, al credinței lui. Deci nu e vorba atunci de fenomenul cosmic al opririi soarelui. Poate și acesta să fie implicat. La Dumnezeu doar se încuvântează. Ci celălalt fapt este esențial, și anume, repet, că un om poruncește naturii, poruncește soarelui, poruncește stihiilor, de unde toată acea lume veche era subordonată lumii, subordonată naturii, se închina. De ce? Și poruncește lui Dumnezeu, lui Moise să spună să nu-ți faci nici chip și opriș și nici asemănare vreunui lucru, din cer sus, de pe pământ de sus, să nu te închini la nimic, omule. Niciun idol, toți idolii se resparde. Și numai lui Dumnezeu să te închini. Vedeți? Ori aici se descoperă, repet, condiția umană în unicitatea ei. Ce să mai vorbim și de faptul că tocmai aici se află misterul științei însuși. Însuși misterul științei. De aceea, propriu-zis, știința unde a înflorit? În lumea revelației biblice, a revelației iudeo-creștine. E o realitate aceasta. Nu putem tăgădui. Pentru că ea a dat această conștiință. Am stat de vorba adeseori cu oameni de știință care îmi puneau întrebarea. Și atunci oamenii cu această mărturie. Dacă omul are conștiința că lumea aceasta e subordonată lui, nu se închină, ce o stăpânește, nu? Că poate poruncește soarele. Pe câtă vreme în lumea care n-a fost fertilizată de viziunea celor 10 porunci, acolo omul a rămas într-un anumit fel tutelat de lume, nu deranjează lumea. La un curs de istorie religiilor imediat vom vedea că și în hinduism, și în confucianism, și în șintoism, și în religiile tradiționaliste africane, pretutindeni și e bine sub un aspect, e un cult al naturii. De aceea, acolo ecologia a funcționat mai bine. Noi, cu conștiința că stăpânim natura, am și desfigurat-o. Am făcut știință, atât de descoperit, dar, repet, nu prea am cinstit această făptură a lui Dumnezeu. Dar, din primele porunci, revin, când Dumnezeu îi spune lui Moise să nu te închini la nimic din această lume, pentru că Domnul Dumnezeu tău unul este. Atunci, ce este omul în raport cu Dumnezeu? Ce este omul? Ori definirea omului în raport cu Dumnezeu o găsim în Geneză, în Cartea Facerii. De aceea, vorbind despre Moise și cele 10 porunci, trebuie să facem referire și la Geneză. În acest sens, am spus că e o legătură. Adică Moise și cele 10 porunci ne trimit împreună la Cartea Facerii, la Geneză. Domnul Dumnezeu unul este.
Iar omul a fost creat cum? Ori Cartea Pacerii ne spune, la capitolul 1, versetul 26, și a zis Dumnezeu să facem om după chipul și asemănarea noastră. Îngăduiți, întrebând pe colegii mei cât timp am eu la dispoziție. Cât vă dă Dumnezeu, Ca să nu supăr nici pe domnul Victoraș. Da. Să nu vă supărați dumneavoastră. Credeam că ați plecat de aici. Da. Unde greșesc să mă... sau când veți lua cuvântul. Da. Ședințele partide. Ori, la Cartea Pacerii, capitolul 1, versetul 26 spune: și a zis Dumnezeu să facem om după chipul și după asemănarea noastră, ca să stăpânească, auzi, ca să stăpânească peștii mării, păsările cerului, animale domestice, toate vietățile ce se târăsc pe pământ și tot pământul să-l stăpânească. Și continuă la versetul 27. A făcut Dumnezeu pe om după chipul său. După chipul lui Dumnezeu l-a făcut, a făcut bărbat și femeie. Două elemente trebuie luate în seamă aici. Întâi, crearea omului după chipul lui Dumnezeu. Deci, dacă Dumnezeu este autorul creației și e unic, omul este chipul autorului creației. Creat după chipul autorului creației. De aceea se dezvăluie măreția omului în cele 10 porunci. Când îi se poruncește să nu te închini la niciuna din făpturi, pentru că niciuna din făpturi nu reprezintă, nu este Dumnezeul tău. Tu te închini unicului Dumnezeu, mai presus de orice făptură, și care este unul, e uluitor. Această veți vedea și în viziunea Sfintei Trăimi, unitatea Dumnezeirii. Această unitate dă unitate creației, unitate legilor creației, pentru că aparțin toate legile unui singur Creator. Ar putea fi știință fără unitatea creației și unitatea legilor creației? Ai putea face știință? De neconceput. De aceea rămâi uluit cum sărmanii, în ghilimele oameni de știință, se luau la luptă cu Scriptura și o batjocoreau. Când tocmai Scriptura a stat la baza științei și întregului demers al științei. Și cei care s-au împărtășit din viziunea Scripturii, aceia au creat știința. Lumea ideo-creștină, nu ai și apărut știința? Și apoi lumea musulmană, care tot la fel are bază. E fapt de netăgăruit, indiscutabil. Și atunci omul, în calitatea lui de a fi creat după chipul lui Dumnezeu, el se află între Dumnezeu și lume, de veriga de legătură, sau cum spun teologii, el este chipul lui Dumnezeu văzut al Dumnezeului nevăzut. Și mai e un termen aici pe care trebuie să-l subliniem, având în vedere elementul feminin atât de prezent totdeauna, și în biserică și în săli, predominant. Cineva chiar făcea un fel de statistică sau comparație sau referință, punct de referință într-o biserică, proporția care vi se pare? Ci proporția de la picioarele crucii Mântuitorului. Că la crucea Mântuitorului, la picioarele crucii, deci cei care au mers până la răstignire, că mulți s-au înfricoșat, toți s-au înfricoșat și au fugit. Au rămas un bărbat și 3-4 femei. Adică Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, Maica Domnului, Maria Magdalena, Maria lui Cleopa,
și Salomea, mama fiilor Zebulun. Deci un bărbat și 4 femei. Și luați seama, și proporția aceasta uneori și prin biserici. Deci în raport cu 4 părți feminine, probabil că nu chiar totdeauna, dar așa s-a mai spus. Ori aici, ca o cinstire pentru elementul feminin de față, vreau să precizez versetul 27, și a făcut Dumnezeu pe om după chipul său, după chipul lui Dumnezeu l-a făcut. Bărbat și femeie i-a făcut pe ei. Deci, bărbatul și femeia sunt într-o desăvârșită egalitate după chipul lui Dumnezeu. Așa mărturisește Scriptura. Trebuie să o subliniez. N-avem islamici printre noi. Dar până nu de mult în islamism se punea întrebarea dacă femeia este și ea persoană sau sau după chipul lui Dumnezeu. Sau e mai mult o hurie care desfată. Iertați-mi expresia, eu le folosesc potrivit surselor respective. Bărbat și femeie. Și cine știe dacă m-am prilejul să o mai spun, să o zic acum, în întruparea Fiului lui Dumnezeu, de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria, sunt revelatoare și relevante două elemente de o însemnătate negrăită, anume, Fiul lui Dumnezeu își ia umanitatea, firea umană din Fecioară. Și vrea să ne spun aceasta, că femininul poartă în el în plinătate firea umană. Pentru că Fiul lui Dumnezeu, cum zicem în crez, este Dumnezeu adevărat și om adevărat. Nu? Ori umanitatea adevărată și deplină, de unde a luat-o? Din feminin. Fără prezență bărbătească, din Fecioară. Deci femininul poartă plinătatea naturii umane. Și al doilea element, Fiul lui Dumnezeu a locuit în sânurile Fecioarei. Înseamnă că femininul e capabil să întrube, să poarte dumnezeirea, să poarte adevărul absolut. Nu este jumătate, cum zicem noi așa, uzual și disprețuitor. Partea mea, jumătatea mea și așa mai departe. Și ar aceasta, iubiți și cinstiți ascultători, aceasta dintr-un început, de la început, condiția umană aceasta este. O subliniez, condiția umană de a fi omul creat după chipul lui Dumnezeu și în vederea unei infinite asemănări cu Dumnezeu. Și vă rog acum să rețineți cu o conștiință de neclintit statutul nostru uman, condiția noastră fundamentală, umanitatea noastră, nu e simplu antropocentrică, adică centrarea pe om. Condiția noastră nu e simplu umană, ci divin umană. Ăsta e fapt capital, nu știu cum să desc de neclintit în conștiința asta, pentru că de aici vin toate erorile și suferințele istoriei. Aceasta e definiția noastră. Când Scriptura spune că am fost creați după chipul lui Dumnezeu, după chipul lui Dumnezeu a făcut pe ei, bărbat și femeie a făcut pe ei, atunci chipul lui Dumnezeu în om, altfel spus, divino-umanitatea noastră, chipul nostru deiform, e condiția noastră fundamentală dintr-un început. E statutul nostru, e originea noastră, e definiția noastră,
e norma noastră de existență, e sănătatea noastră. Și toate tragediile în istorie s-au născut de acolo, de când s-a pus accentul numai pe dimensiunea umană, adică pe antropocentrism. Altădată poate vom trata această temă, când de la renaștere, secolele 14-15, după ce de 1400 de ani se predica Evanghelia, după ce venise Fiul lui Dumnezeu în lume, renascentiștii căutau ca model pe omul păgân, după dictonul sofistului Protagora, care spunea: omul e măsura tuturor lucrurilor. De aici autonomia rațiunii, adică rațiunea să-și dea singure legile ei, autonomia voinței la Immanuel Kant și religia numai în limitele rațiunii, raționalismul iluminiștilor din secolul XVIII, Voltaire, Diderot și ceilalți, apoi pozitivismul secolului XIX și totalitarismele secolului XX. Acest umanism, observați, ca un fir roșu în istorie, ducând la cel mai inuman secol și însângerat secol de toată istoria umanității. Vă rog, cercetați și reflectați. Acesta e fapt de o însemnătate capitală pentru condiția umană. Și anume, noi nu ne putem defini simplu sub chipul unui umanism fără Dumnezeu, un umanism antropocentric. Nu, ci un umanism care înseamnă chipul nostru deiform, adică de a fi zidit după chipul lui Dumnezeu de formă divină. Originea și condiția noastră nu e simplu umană, ci divin umană. Și de aceea, pentru că noi am căzut sub influența șarpelui, de aceea a venit Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu întrupat, ca să restaureze condiția noastră în divină umanitatea Lui, în care Dumnezeu s-a unit cu omul în sânul Fecioarei Maria și s-a unit cu omul fără amestec bărbătesc, fără amestecul lui Cain care a ucis pe Abel și fără amestecul atâtor ticăloșii umane produse în istorie, uneori, sau poate chiar așa, mai mult de bărbați. Eu nu acuz fundamental pe Eva că ea a căzut prima sub ispită. Părinții spun, de la început, bărbați și femeie au fost egali. Așa cum am auzit. În momentul ispitei, se pare că femeia încearcă să dicteze bărbatului. Dar după ispită, bărbatul devine oarecum stăpân și terorist, tiran, adeseori pentru femeie. Sfântul Grigore Palama, da, vedeți, eu aduc omage aici, am în vedere să nu plece la biserică, să vină femei. Amabilitate. Așa, s-a spus că armata generalilor sunt soldații, iar armata preoților dar să revenim la probleme ontologice. Atunci, dintr-un început, condiția noastră este, repet, divin-umană. Spuneam și altă dată, în 10 minute sper să termin să dau și colegilor. Spuneam și, da, și altă dată, vedeți, aceste trei realități fundamentale, Dumnezeu, lumea, omul, veriga de legătură dintre Dumnezeu și lume, cum este exprimat în cultura, în cele două culturi, aș zice de data aceasta, acum în cele trei culturi, cultura latină, greacă și revelația biblică. Cultura apuseană, homo. Homo, radicalul humus, pământ.
De aici și zicala, homo humus, fama fumus, finis cinis. Omul pământ, faima fum, sfârșitul cerușă. Asta, sigur că a dat o pondere mare civilizației terestre. Preocuparea de folosirea pământescului cu maximă exigență și posibilitate nu înseamnă că sunt lipsiți de spiritualitate, Doamne, păzește. Teilhard de Chardin spune să atingem cerul desăvârșind pământul. Și cinste apusului pentru nivelul civilizației terestre și societății de consum, după care râvnește și răsăritul. Răsăritul cum civilizația greacă îl exprimă pe acest chip divin? Antropos. Antropos are cu privirea în sus. De unde idealismul filozofiei grecești, mă refer la Platon îndeoseb, la Plotin apoi. Dar între aceste două viziuni, cea idealistă din răsărit, azi pe temeiul filozofiei grecești, deci, și antropos cu privirea în sus, aceasta înseamnă, și viziunea apuseană cu o pondere pe civilizația terestră, vine Scriptura ca sinteză și mărturie a plenitudinii, a plinătății. În Facere, capitolul 2, versetul 7, noi citim: atunci, luând Domnul Dumnezeu țărână din pământ, a făcut pe om și a suflat în fața lui suflare de viață și s-a făcut omul suflet viu, nu ființă vie cum e unele texte, nu-i bine. Suflet viu, e și greșeală gramaticală, ființa e vie totdeauna, dar în original este suflet viu, precis, cum găsim și la reprodus acest text de Sfântul Pavel la epistola 1 către Corinteni, capitolul 15, versetul 45. S-a făcut Adam cel din tâi suflet viu, iar Adam cel de-al doilea Hristos suflet, duh de viață dătător. Sfântul Pavel spune suflet viu. Probabil că Sfântul Pavel știa limba ebraică, nu? Dar cei care au tradus aici, vieții oameni, până la 914 e corect. Nu mai traduce de noi, influențate după apus. Da. Așa e părții lui greșit. Deci suflet viu. Orice spune aici, a luat țărână din pământ și l-a făcut pe om, de solidar cu pământul, cu celelalte ființe, care apăruseră deja când l-a creat pe om. Deci pe noi nu e nicio problemă, nu? În raport cu biologia, cu celelalte forme de hominii sau antropoizi, nu se pot. Altdată putem aborda tema și l-a făcut, deci a luat țărâni din pământ și l-a modelat pe om, și ai textul original, și a suflat în el suflare de viață, suflare divină, și a făcut Adam suflet viu, suflet purtător de har, purtător de Duh Sfânt. Deci unirea între pământesc, nu? Și ceresc. A fost sinteză între cele două viziuni, cea apuseană, homo humus, și cea răsăriteană, antropos, cu privirea în sus. Ori Scriptura reprezintă, deci, această sinteză în unitatea adânc umană, în această simbioză între pământesc și ceresc. Ceresc, zic și domnul Aurel, ce problemă? Cât de important este însă și versetul 29 pentru întreținerea în perfecțiune acestui chip Dumnezeu. Da, să-i dau acum, a răspuns domnul Aurel Siminescu, citând versetul 29, în care spune: apoi a zis Dumnezeu, iată vă dau toată iarba ce face sămânță de pe toată fața pământului și tot pomul ce are rod cu sămânță în el. Acestea vor fi hrana voastră. Este un temei pentru regimul vegetarian inițial, că acesta a fost inițial, domnul Aurel Siminescu are dreptate, de-abia după potop a îngăduit Dumnezeu omului să folosească și carne,
După păcat și după păcat și după potop, înțelegi? Pentru cel care este Da. curat, aceasta Da. e hrană. Da, și toată lumea știe că longevitatea e asigurată tocmai prin acest regim. Și cercetătorii au spus că întreaga structură umană este în condițiile unui regim lacto-vegetarian. Eu zic și lacto, de ce, domnul Aurel? Pentru că laptele este hrana pe care a rânduit-o Dumnezeu prin fire oricărui puișor. Oricărui puișor. Că e puișor de găină, că e melușel, că e viețel sau puișor de om. Laptele. De aceea sunt îngăduitor cu cei pătimitori și slabi, chiar în timpul postului, desleg la brânză, lactate și se înțelege și la un de lemn. Pot să mă acuzi unii sunt mai îngăduitori. Dar să revenim. Deci, ceresc și pământesc, și aici v-aș ruga să rețineți un fapt de însemnătate iarăși capitală, anume suflare divină de viață, harul Duhului Sfânt. Adam reprezintă, și așa mărturisesc Sfinții Părinți, nu o spune în secolul 20. Când citim în Pateric, Patericul este o veche carte dezvăluind experiența oamenilor duhovnicești, a părinților. Cuvântul Pateric de la patir, părinte. Deci cuvântul părinților. Iar pentru noi, ortodoxi, avem 3 categorii sacre: profeții, apostolii și părinții. Categorii umane, sfinte, învățători ai noștri. Repet, profeții, apostolii și părinții. În centru Hristos, înțelege. Ori la Pateric ce găsim? Despre Ava Pamvo. Și era Ava Pamvo, luminând, asemenea lui Moisi, care și el îmbrăcase slava lui Adam. Auziți? Slava lui Adam. Adam este primul patriarh în lumină divină. Când se spune despre Adam că după păcat, înainte de păcat erau goi și nu se rușinau, iar după păcat au văzut că sunt goi. Goi de har, vidul spiritual de care ne plângem și noi adesea, și că le-a făcut Dumnezeu haine de piele, au căzut din spiritualitate în simțualitate pervertită la nivelul pielii. S-a pus întrebarea următoare: dacă giulgiurile Mântuitorului, cu care a fost înfășat și îngropat, au fost găsite în mormânt, care era veșmântul Mântuitorului cel înviat? Care era? Ce spune psalmistul? Cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină. Întreaga făptură umană se transformase în lumină, în lumina Duhului Sfânt. Adam era și el prin anticipare, că erau goi și nu se rușinau. Erau înveșmântați în această lumină divină. Iar această lumină divină, lumina Harului, pe care el a pierdut-o, pentru că la Cartea Facerii, la capitolul 6, ni se spune un lucru, toate sunt revelatoare, dar în ce ne privește pe noi, tema de acum. Dar Domnul Dumnezeu, capitolul 6, versetul 3, Domnul Dumnezeu a zis: nu va rămâne, nu va odihni, propriu este în original, Duhul meu pururea în oamenii aceștia, pentru că sunt numai trup. A devenit omul trupesc. De unde va spune Sfântul Pavel: trupul luptă contra Duhului și Duhul contra trupului.
cine mă va izbăvi pe mine din acest trup al morții? Deci Adam, primul profet, primul patriarh, în suflarea divină, în harul divin pe care l-au primit apostolii în ziua învierii, ca o repetare, ca o reînnoire a momentului creator. Că știți, când a intrat Iisus cel înviat prin ușile încuiate la apostoli, după ce le-a zis pace vouă, s-au bucurat ucenicii văzând pe Domnul înviat, le-a zis iarăși pace vouă, precum m-a trimis pe mine Tatăl și eu vă trimit pe voi. Și zicând acestea, a suflat asupra lor și a zis, luați Duh Sfânt. Cărora au desertat păcatele, se vor ierta lor. Deci a suprimat păcatul care îl doborise pe Adam din starea lui de har în trupesc. Și tocmai cum a suflat în fața lui Adam suflare de viață, așa suflă Mântuitorul în fața apostolilor. Ori, în suflare divină de viață, frate Mario și ceilalți, ni se descoperă ce anume? Ni se descoperă această facultate unic umană de a comunica cu Dumnezeu. De a comunica cu Dumnezeu, pe care au avut-o profeții, au avut-o apostolii, o au sfinții. A comunica în Duh, adică spiritual, cu Dumnezeu. Vorbea Dumnezeu cu Adam în grădina Raiului, comunica.